Dragii noștri, de această dată suntem în Ursoaia cu o surpriză frumoasă pentru domnul Constantin, care astăzi este sărbătorit. Împlinește frumoasa vârstă de 65 de ani, iar noi mergem să-l surprindem și să-i urăm un călduros la mulți ani. Surprize la domiciliu. Noi oferim emoții. Bună ziua! Bună ziua și bine v-am găsit! Ne primiți pe noi aici la dumneavoastră? Îl căutăm pe domnul Constantin. Dar vă invităm aici mai aproape. Ne iertați, părinții, de deranj. Bine v-am regăsit. Am să încep cu dumneavoastră. Să știți că cei care ne-au trimis aici au floare pentru dumneavoastră. În semn de mulțumire. Domnul Constantin, noi suntem echipa surprizii la domiciliu Iași. Și astăzi venim din partea cuiva drag dumneavoastră. Așa cum în fiecare zi, meseria pe care o faceți este aici lângă oameni. Și persoana dragă dumneavoastră a ținut să vă sărbătorească tot aici. Și am să vă întreb pe dumneavoastră, dar cum vă bănuiți dumneavoastră, din partea cui venim? La cine vă gândiți? La cine mai drag decât soția? Dacă din, nu știu, soră, de la Iași, nu știu, nu vă născut. Șampanie este pentru dumneavoastră. Am să încep cu cadourile, pentru că n-am să vă spun încă din partea cui vine surpriza. Am să vă las să vă mai așteptați un piculeț, să mai fierbiți un piculeț. Tortulețul tău pentru dumneavoastră este... O să aflăm împreună. Să știți că, pe lângă un la mulți ani, și-a dorit din toată inima să vă mulțumească pentru toată susținerea, pentru tot ajutorul, pentru toate realizările care le-ați făcut împreună. Pentru că astăzi împliniți o frumoasă vârstă, 65. Da. Cu bunii, cu mai puțin bunii, ați ajuns la o vârstă frumoasă, remarcabilă. Și aveți atâtea rezultate frumoase. Și asta este cel mai important. Împreună ați creat și ați format cea mai frumoasă familie. Iar astăzi, mai mult ca oricând, și-a dorit să vă mulțumească și să vă sărbătorească alături de toți cei dragi, adică de oamenii dragi pe care îi aveți aproape. Noi o să vă cântăm înainte toate un la mulți ani, după care aflăm noi și ce are astăzi să vă transmită. Iar pe dumneavoastră vă rog să susțineți pe domnul Constantin. Cu aplauze! Iar acum să știți că a venit momentul cel mai important, să vedem și ce are astăzi să vă transmită. Iar mesajul spune așa: noi doi am creat amintiri unice și de neuitat. Fiecare moment alături de tine este încărcat de emoție și dragoste, iar cuvintele sunt prea sărace pentru a-mi exprima ceea ce simt și ceea ce-ți doresc. Astăzi este ziua în care Dumnezeu ne te-a dăruit nouă tuturor. La mulți ani, dragul meu! Îți dorim multă sănătate și să ai parte de tot ce-ți dorești, cu toată dragostea din partea soției Luminița, dar și din partea copiilor care astăzi, chiar dacă nu pot fi prezenți, ei te iubesc din toată inima. La mulți ani, dragul nostru! La mulți ani vă spunem și noi! Noi tare sperăm că lacrimile au curs astăzi de bucurie, domnul Constantin. Mai
Iar acum, părinții, dacă ne permiteți, să punem și o melodie aici la dumneavoastră. Așa, doar cu acordul dumneavoastră. Să știți că mai avem și o melodie pentru dumneavoastră din partea soției, care vă iubește și vă respectă atât de mult. Constantin, aplauze. Iar acum, să știți că a venit momentul cel mai important. Trebuie să vă puneți o dorință. Chiar dacă tremurați, chiar dacă aveți emoții, vă puneți o dorință și suflăm în lumânări. O spuneți în gând. Și suflăm în lumânări. În gând doar, o țineți în gând pentru dumneavoastră ca să se îndeplinească. Bravo! La mulți ani vă spunem încă o dată. Sănătate multă vă dorim. Să vă bucurați de toți cei dragi ai dumneavoastră. Și să activați în continuare aici aproape de oamenii dragi. O zi cât mai frumoasă vă dorim.